Elevii din municipiul Târgu Jiu, care au obținut premii la olimpiadele și concursurile școlare, dar și cei care au avut media 10 la bacalaureat și evaluarea națională din acest an și profesorilor, au fost premiați duminică în cadrul ședinței Consiliului Local organizată la Teatrul Dramatic Elvira Godeanu. 62 de cadre didactice și 19 elevi au primit diplome și premii în bani din partea municipalității. Festivitatea a început cu un moment de reculegere în memoria apreciatei profesoare Elena Roată, plecată dintre noi în urmă cu 2 săptămâni. E o zi festivă pentru municipiul Târgu Jiu și ne-am fi bucurat în totalitate de această zi, dacă din păcate, acum câteva zile, n-am fi pierdut un mare profesor. Aici mă refer la doamna profesor dr. Elena Roată, profesorul colegiului Tudor Vladimirescu. Din acest motiv, cer un moment de reculegere pentru doamna profesor și pentru toți profesorii și învățământul Bocean care am distrugut în ultima perioadă. Vă mulțumesc! La eveniment au participat părinți, elevi și dascălii lor. Copiii care au reușit să ducă numele județului acolo unde trebuie. Sperăm ca și în continuare numărul celor care obțin rezultate deosebite să fie din ce în ce mai mare. Cu siguranță se va întâmpla acest lucru. Le mulțumesc profesorilor, le mulțumesc părinților, dar mai ales elevilor, pentru că despre ei este vorba. În luna iunie, peste 100 de elevi din municipiul Târgu Jiu, care au obținut rezultate și premii la olimpiade și concursuri naționale și internaționale, au fost recompensați de autoritățile locale. Consiliul Local a stabilit premii cuprinse între 1.000 și 5.000 de lei.